Tăria mea, tăria mea, ești tu, o bun părinte, în încercarea cea mai grea, cu tine merg înainte. Dumnezeu atotputernic și creator, Dumnezeul nostru, Tatăl nostru, tăria noastră. Mulțumim și pentru ziua de azi. Mulțumesc că suntem strânși în jurul cuvântului Tău. Aceea, Doamne, doresc ca să ne vorbești, doresc să stăm în fața Ta, curățește-ne de orice ar întina fața Ta, Doamne, orice ne-ar întina pe noi, Doamne Iisuse, ca să Te vedem așa cum ești, sfințește-ne. Dorim ca rugăciunile noastre să capete trecere înaintea Ta. Îndură-Te de noi, Te rugăm frumos. Doresc să ne vorbești la fiecare și ne ascult după voia Ta, spre slava Ta. Amin. Amin. Vreau să citesc doar 4 versete din Evanghelia după Marcu. Marcu, capitolul 6, de la versetul 53 înainte. Versetul 53 la 56. Deci Marcu 6, de la versetul 53 începând. După ce au trecut mare, au venit în ținutul Genazaretului și au tras la mal. Când au ieșit din corabie, oamenii au cunoscut îndată pe Iisus și au alergat prin toate împrejurimile și au început să aducă pe bolnavi în paturi, pretutindeni unde se auzea că era El. Oriunde intra El, în sate, în cetăți sau în cătune, puneau pe bolnavi în piețe și rugau să le dea voie doar să se atingă de poalele hainei Lui. Și toți că se atingeau de El, erau tămăduiți. Ocupați locul. Aș vrea doar câteva idei, fiindcă suntem strânși de timp, din cauza timpului, 2-3 lucruri aș vrea doar să amintesc. M-am gândit și de ce am citit textul ăsta. Am început cu Noul Testament și tare mult la începutul lucrării Domnului Iisus, cam peste tot unde merge, au adus la El bolnavi. A adus un îndrăcit, s-a rugat pentru o fată bolnavă sau care a murit, s-a rugat atâtea cazuri. Și m-am uitat în jurul nostru și chiar
știți când ne rugam zilele, adică ne-a rugat, eu mai de mult ne-a rugat pentru o fată pe nume Adela, din nu știu de unde este, dar a fost în spital în București. Și săptămâna trecută au dus-o acasă, că nu mai au ce să-i facă, și luni a plecat la Domnul, o fată de 21 de ani. Și ne-a rugat pentru ea și a zis, Doamne, Tu știi de ce. Și m-am gândit, sunt atâtea boli. Ce altceva ne rugăm unii pentru alții, așa cum știți, într-un fel sau altul, mai mult sau mai puțin. Și mulți avem probleme de sănătate și m-am gândit, boli, există boli trupești și boli sufletești, dar așa, ca să le part în două lucruri, în două categorii mari. Nu există vreunul dintre noi să nu avem sau una sau alta, sau poate amândouă. Și fiecare le știm și le cunoaștem. Și m-am gândit în seara aceasta, fiindcă suntem la început de an și demnați să ne rugăm unii pentru alții, să aducem pe bolnavi, să aducem cazurile noastre, să ne aducem pe noi înaintea Domnului, așa cum am fost îndemnați și din Roman 12. Și m-am gândit, oare Domnul Iisus spunea, dacă ați avea credință, cât în grăunte de muștar. Și am stat puțin și m-am gândit, oare ce-i credința asta? E ceva, s-ar părea că e ceva măsurabil. Deci, dacă ni se dă o mărime comparabilă, dacă ați avea măcar atâta, dar dacă ați avea mai multă, poate ați putea muta toată planeta sau eu știu ce. M-am gândit, oare nu-i credința, așa m-am gândit eu și a stat de vorbă cu mine, oare nu-i una din celelalte dimensiuni pe care noi nu le cunoaștem? S-ar părea că oamenii de știință știu de cel puțin 10 sau 12 dimensiuni, pe lângă timp, adâncime, lungime, lățime sau ce mai este, sunt și alte dimensiuni pe care noi nu le cunoaștem. Nici prin cap probabil că nu a trecut. S-ar părea că oamenii de știință vorbesc despre, nu știu, vreo 10, 12, nu știu exact de câte. Nu-i credința ceva ce nu ne aparține nouă? Doamne, sau mi s-a părut foarte interesant acela verset, Doamne, cred, ajută-ne credințe mele. Adică cred, ajută-ne credințe. Să ne ajute Domnul să avem credință și El să ne asculte rugăciunile. Și am două, trei nume aici, poate chiar patru. Ne rugăm pentru Sara, o tânără de 14 ani, iară, care are cancer. Studii avansate la Institutul Oncologic din Cluj. Ramona Bujdei, la biserica de peste drum, fată de 24 de ani sau așa ceva are. Acum de câteva luni a descoperit că are cancer. Mai mult decât atât, logodnicul a venit din România, urmează că acum în martie să aibă nuntă. Și are cancer. Ce mi s-a părut interesant, un lucru minunat, am stăpit pe Domnul pentru asta, că zilele trecute a avut un procedură și trebuia să-i pună un stent, și ăsta un semn final, că se apropie de sfârșit. Și doctorii când s-au uitat, a zis, nu mai trebuie să spunem. Și am zis, slavă Domnului, poate să fie un lucru bun, slăvim pe Domnul pentru asta. Aduceți-o aminte, amintiți-vă de ea rugăciune, rugați-vă pentru ea. Vivi, o soră Vivi sau Viorica din Atlanta, e o soră cu care am copilărit în România, în biserică unde am crescut, am mers tare mult, am umblat. Și a fost bine și dintr-o a avut cancerul operat acum câțiva ani, a mers așa regulat la doctor, a fost bine, acum dintr-o dată. Și a revenit și așa de rău acum că azi a vorbit cu cineva și a venit copilul din armată, i-a dat voie să vină acasă din armată, că asta înseamnă că e în stadiu destul de rău, 52 de ani, 53 de ani. Pentru sora Vance, pentru frați și sora bătrâni și așa, ca să fie puțin mai așa cu râvnă, să zic eu, sau cum să zic, mai apăsător. Cu câteva ore în urmă, maică mi-a mers pe scări în jos, s-ar părea că i s-a făcut rău de la inimă, a căzut și a rupt mâna, s-a lovit la picior, s-a lovit la cap, acum slavă Domnului că la picior și la cap, s-ar părea că capul e ok, n-are nimic, celelalte sunt cum sunt, dar deocamdată în spital și s-ar părea că are ceva, efib la inimă. Domnul să se îndure. Domnul să se îndure de ea și de toți. Și am vrut să întreb dacă sunt motive sau alte lucruri pentru care vreți să le aducem înaintea Domnului. Cred că acum e momentul. N-aș vrea să mai zic nimic. Fratele Sami Marin, la cancer. Tânăra Dana, care are cancer și nici ea nu cunoaște pe Domnul, să ne rugăm pentru ea ca să cunoască pe Domnul, să fie vindecat. Ia, deci ați auzit Dana, Diana, de toate numele astea. Aș vrea să vă rugați și pentru sora Carmen Mințoi. Carmen Mințoi, soția fratelui Luigi Mințoi, și dânsa are cancer, luni o să aibă operație. Și este tânără și sora, n-are nici 50 de ani, parcă mi-aduc aminte. Și acum seara am vorbit cu un prieten de-a meu,
are două surori gemene, cum sunt, nu știu, anyway. Prima fată a rămas gravidă, așteaptă al doilea copil, nu-i căsătorită. Acum a doua fată a rămas gravidă, nu știu cum. Vă dați seama prin ce probleme, niciuna căsătorită. Și s-a întâmplat așa cum s-a întâmplat. Probabil ceva nu-i clar exact. Rugați-vă ca Domnul să se atingă de noi. Rugați-vă ca Domnul să se îndure de noi. Haideți să ne mai are cineva lucruri pentru care vrea să ne rugăm? Știu că sunt convins că să nu mai vorbesc de bolile sufletești. Cât ne luptăm cu una și cu alta. Dacă nu, haideți și fiecare, haideți în cuvinte puține și cât de repede să putem, cât mai mult să ne rugăm. Haideți să ne ridicăm. Și alternativ, un frate și o soră, să venim înaintea Domnului cu lucrurile acestea. Tată care ești în cerul, ne apropiem de tine și mulțumim că avem posibilitatea aceasta și dorim să aducem în mod deosebit înaintea ta pe acești frați și surori care sunt în așa suferință, Doamne. Mă rog să te înduri de ei, mă rog să ai milă de Sara, Doamne. Amin. Mă rog să ai milă de Ramona. Amin. Mă rog să te înduri și de sora Viorica. Amin. De Dana și de Diana, Doamne. Amin. Te rog să ai milă și de sora Mițoi. Amin. Mă rog să dai vindecare de plină și la sora Truța. Amin. Fratele Sami Marinca, Doamne, sunt așa de multe nume. Pentru toți și pentru fiecare dintre ei, cerem îndurarea ta și dacă e voia ta, cerem să-i vindeci în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Doamne, te rog și eu pentru toți cei care au fost amintiți aici, te rog să te atingi de ei, te rog să le dai vindecare după voia ta, te rog să-i încurajezi și să-i mângâi și îți mulțumesc că ne asculți. Amin. Amin. Tată Ceresc, mă rog și eu să dai tuturor celor care trec prin aceste boli acea atitudine pozitivă de încredere în tine, de nădăjduire în bunătatea ta și mai ales să poată să mențină în tot cursul acestor probleme o mărturie frumoasă ca și creștin care te cunosc pe tine. Amin. Amin. Doamne Iisuse, mulțumesc că pot să fiu în casa ta în ziua aceasta. Trebuie ca să ajuți pe toți care sunt bolnavi, trebuie ca să ajuți pe sora Truța și pe Ramona Buștei și trebuie ca să ajuți pe toți cei care au fost amintiți și trebuie ca să ne ajuți și să ne păzești mâine când mergem la schi. Amin. Amin. Doamne Iisuse, mulțumim pentru ziua aceasta și îți mulțumim că am putut să venim în casa ta și trebuie să ajuți pe cei bolnavi și toți care n-au putut să vină aici și îți mulțumim că mă rog pe cruce pentru cartele noastre. În Domnul Iisus, mă rog, amin. Amin. Te rog, te înfeste, pe somebody be good, pe somebody be good, pe somebody be good, pe somebody be good. Amin. Doamne Iisuse, mulțumesc că am putut să vină aici astăzi și doar ca să ajuți pe toți care sunt bănavi și mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru noi. Amin. Amin. Te rugăm, Tată care ești în ceruri, pentru îndurarea ta veșnică, pentru bunătatea ta cea mare, Doamne, să te atingi de trupurile acestor frații noștri care sunt bolnavi. Te rog să te atingi de trupurile fraților din biserica noastră, Doamne, care sunt bolnavi. Te rugăm pentru fratele Cristi, rugăm pentru sora Lidia Sălagea, Doamne. Te rog pentru fratele Alexandru, pentru sora Marusia. Amin. Te rog, Doamne, împreună cu frații mei adunați aici pentru aceste nume care au fost amintite. Te rugăm, atinge-te Tu în sus de ei, Doamne, în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Doamne Iisuse, te rog frumos, îndură-te de cei care sunt legați de patul de suferință, de cei care au boli, cei mai bătrâni și te rog, chiar și în grijurile lor, să le dai asigurare și să te poată să te laude pe tine. În numele Domnului Iisus, amin. Amin. Doamne, Tată Sfânt, te rog să fii cu toți care sunt în orice fel de suferință și să fii cu ei și să le dai putere să meargă prin necazul ăsta și trebuie ca să le încurajezi și să folosești necazul ăsta să-i aduci mai aproape de tine. Amin. Amin. Doamne Iisuse, îți mulțumesc pentru această zi, îți mulțumesc că mi-ntreagi cu mine. Trebuie să ajut pe cei care sunt bolnavi, pentru Dana și Diana și pentru sora Truță și pentru toți care au fost amintiți, trebuie să-i dai vindecare și puterea ta. Numele Iisus Hristos. Amin. Amin. Doamne, Tată Sfânt, te rog ca să ajuți pe toți care sunt bolnavi și te rog ca să le binecuvântezi și ca să le dai putere în suferință. Amin. Amin. Tată Bun, ajută-ne să ne apropiem de Tine mai mult și să simțim cu toți acești frați, Doamne, și să-i aducem înaintea Ta, Doamne, și în cămăruța noastră, Doamne, și ocrotirea Ta să fie, Doamne, pentru sufletele lor, Doamne, și să-i apropii de Tine mai mult. Amin. Amin.
Tată Ceresc, te slăvesc și eu și îți mulțumesc pentru îndurarea ta față de noi. Mulțumesc că suntem înaintea ta și ne-ai pus să ne rugăm pentru acești frați și surori, Doamne, te rog să te înduri de ei. Te rugăm. După bunătatea ta, după puterea ta, Doamne, să te atingi de fiecare. Te rog și pentru cei bolnavi sufletește să le vorbești și să le iluminezi, să le despietrești inimile. Te rog, Tată Ceresc, să te înduri și de soția vărului meu, Avram, și în boala ei, Doamne, să se încreadă în Tine. Te rog să te înduri și de copilașilor, Doamne. Te slăvesc și îți mulțumesc pentru bunătatea Ta. Amin. Amin. Doamne, îți mulțumesc pentru tot ce faci pentru mine și îți mulțumesc pentru sănătate și aș vrea să mă rog pentru cei care trec prin suferințe. Te rog să fii cu sora Truța și sora Mițoi și sora Vancea și fratele Marinca și toți ceilalți care s-au amintit să le dai vindecare și întărire sufletească. Amin. Amin. Doamne, amin, te rugăm. Amin. Amin. Haideți să ne ocupăm locurile, să mai gândăm din cântarea 1105. 1105. De ești trudit și ți-e grea povara. Ce am face noi dacă l-am vedea pe Domnul fizic în seara asta aici, între noi, și am ști că Domnul Iisus e aici? Oare cum ne-am grăbit să aducem pe alții, probabil pe toți care îmi știm, poate chiar am merge și la care nu știm și am aduce, haideți că aici avem cineva care poate să vă vindece. Trece pe aici și în seara asta va fi aici, ori în seara asta este aici. Noi credem că este aici. Haideți să, fiindcă suntem mai mulți, haideți să... Vreau să mai întreb o dată, dacă mai sunt lucruri pentru care vreți să le aducem înainte. Aș vrea să vă rugați pentru soția mea, la lucru are niște colegi care nu vreau să le spun răi, dar care așa o necăjesc de multe ori într-un fel sau altul. Și ăsta e cuvântul, cred că, destul de corect. O necăjesc, altceva nimic. Deci nu are probleme, nu asta nimic. Și fiindcă nu vrea să răspundă cum trebuie să răspunzi câteodată, așa te necăjești. Sunt toate lucruri pe care vreți să le aducem înaintea Domnului împreună? Pentru fratele Daniel Oprici, exact, ne rugăm pentru el. Pentru altcineva? Deci pe lângă Cristi, îmi pare bine că a fost amintit și alții, fratele Lazar și alții care mai sunt. Deci Octavian din Canada, într-o operație la spate, am auzit pe soara Victorie că s-a rugat pentru picioare și pe următorul picioare câteodată de nu mai pot, așa sunt terminat. Fratele Iancu, Domnul slavă Domnului. Deci e mai bine, fratele? Sunteți mai bine? Slavă Domnului. Haideți să ne ridicăm și haideți să facem grupuri de nu mai mult de 5.
Deci mai avem încă 10 minute, aproape 10 minute, 7-8 minute. Haideți să facem grupuri de 5 și toate lucrurile astea să le aducem împreună înaintea Domnului. Deci nu mai mult de 5, ca să avem timp să ne rugăm.
ocupați locurile. Ah. 1114, poate ni se pare interesant cântarea care vreau să o cântăm. Fiți voioși totdeauna. Vorbeam cu Matilda, nu știu de ce am început să cânt pe drum cântarea asta. Nu-i furtună să clatine stânga. Suntem pe stângă, câteodată ne clătinăm. Dar stânga nu se clatină. Noi ne clătinăm, cu toate că suntem pe stângă. Să ne ajute Domnul. Thank you.
binecuvântat sunt oamenii care au speranța aceasta, care așteaptă lucrul acesta, care pot să treacă prin viață susținuți de gândul acesta. După ce trec toate aceste lucruri, mergem la Domnul Iisus. Vreau să citim cuvintele Domnului Iisus, care sunt în Luca, în capitolul, le găsim scrise în Luca, în capitolul 7, începând cu versetul 24. După ce au plecat trimișii lui Ioan, Iisus a început să spună noroadelor despre Ioan: ce ați ieșit să vedeți în pustie? O trestie clătinată de vânt? Atunci ce ați ieșit să vedeți? Un om îmbrăcat în haine moi? Iată că cei ce poartă haine moi și cei ce trăiesc în desfătări sunt în casele împăraților. Atunci ce ați ieșit să vedeți? Un proroc? Da, vă spun, și mai mult decât un proroc. El este acela despre care este scris: iată, trimit pe solul meu înaintea feței tale, care îți va pregăti calea înaintea ta. Vă spun că dintre cei născuți din femei nu este nici unul mai mare decât Ioan Botezătorul. Totuși, cel mai mic în împărăția lui Dumnezeu este mai mare decât el. Și tot norodul care l-a auzit și chiar vameșii au dat dreptate lui Dumnezeu primind botezul lui Ioan. Dar fariseii și învățătorii legii au zădărnicit planul lui Dumnezeu pentru ei, neprimind botezul lui. Cu cine voi asemena dar pe oamenii din neamul acesta și cu cine seamănă ei? Seamănă cu niște copii care stau în piață și strigă unii către alții: v-am cântat din fluier și n-ați jucat, v-am cântat de jale și n-ați plâns. În adevăr, a venit Ioan Botezătorul nici mâncând pâine, nici bând vin și ziceți: are drac. A venit Fiul Omului mâncând și bând și ziceți: iată un om mâncăcios și băutor de vin, un prieten al vameșilor și al păcătoșilor. Totuși, înțelepciunea a fost găsită dreaptă de toți copiii ei. Amin. Vă rog să vă așezați. Vreau doar să anunț repetiția de orchestră după terminarea serviciului. Cei care n-au acordat încă, îi rog și îi îndemn să acordeze repede, să se grăbească, să poată să facă și repetiția. De asemenea, vreau să le aduc aminte tinerilor că mâine au activitățile lor de tineret, că încep cu repetiție de la ora 7 seara. S-a mutat pe sâmbătă? Ok. Corul s-a mutat pe sâmbătă, tinerii au activități de la 7:45, am primit un mesaj, da. Iar celelalte servicii sunt așa cum le știți, duminică dimineața de la ora 9 și după masă de la ora 6. Dacă sunt alte anunțuri, dacă avem pe cineva care vrea să ne aducă un salut, care pleacă din mijlocul nostru și vrea să lase un cuvânt de rămas bun. Nu. Aș vrea să facem din nou o tentativă să privim la această pildă a Domnului Iisus, dată în contextul acesta în care Ioan a trimis pe unii din ucenicii lui la el ca să le întrebe: tu ești acela care trebuie să vină sau să așteptăm pe altul? Vreau să mă refer la lucrul acesta un pic mai târziu, dar dați-mi voie să remarc acum. Aduceți aminte cum am vorbit despre mărturia lui Ioan despre Domnul Iisus și cum avem mărturia Domnului Iisus despre Ioan. Ce mărturii frumoase! Am să mă mai refer la lucrul acesta. Dar când am încercat să... m-am gândit deseori la pilda aceasta Domnului Iisus. Nu se poate să nu ne capteze atenția, pentru că e așa de... Cum să zic? Se potrivește așa de bine. Nu numai la oamenii din generația aceea, ci din nefericire se potrivește... Cred că în fiecare generație sunt oameni la care se potrivește această pildă a Domnului Iisus. Spuneam că e vorba despre înțelepciune. Și ce vrea să transmite Domnul Iisus prin pilda aceasta este că oamenii înțelepți dau dreptate lui Dumnezeu. Și oamenii neînțelepți nu dau dreptate lui Dumnezeu. Oamenii înțelepți adoptă perspectiva lui Dumnezeu, oamenii neînțelepți resping perspectiva lui Dumnezeu sau punctul de vedere al lui Dumnezeu. Și am văzut data trecută că
chiar de la început ne putem da seama, înainte ca să ajungem la concluzia pildei în versetul 35, ne putem da seama că e vorba despre înțelepciune și neînțelepciune când Domnul Iisus începe așa, cu ce voi asemăna pe oamenii din generația aceasta? Îi voi asemăna cu niște copii. Îți aminte că v-am zis și data trecută, dacă vă zice, măi, fraților, parcă sunteți copii. V-aș face un compliment? Nu m-aș plânge împotriva dumneavoastră, nu? Dacă parcă sunteți copii, măi, fraților, hai să... Da. Nu e așa. E un apel la o gândire matură. Când cineva zice, măi, frate, nu fii copil. E un apel la gândire matură, la înțelepciune. Și Domnul Iisus, când zice, îi voi asemăna pe oamenii aceștia cu niște copii, dă prima indicație că oamenilor acestora le lipsește înțelepciunea gândirii mature, le lipsește o gândire înțeleaptă, deși în vârstă sunt suficient de înaintați ca să poată să aibă înțelepciunea, să adopte perspectiva lui Dumnezeu. Și am văzut data trecută ce a constat, unul dintre lucrurile în care a constat lipsa lor de înțelepciune. Și am văzut că faptul că n-au putut să distingă lucrurile esențiale de lucrurile periferale, periferice, de lucrurile care sunt accidente sau accidentale, care nu țin de esență. Aduceți aminte că Domnul Iisus și cu altă ocazie zice cei mai important, cei mai de preț, cei mai mare, templul sau aurul din templu? Cei mai mare, altarul sau jertfa de pe altar? Ei nu aveau suficientă înțelepciune să distingă între lucrurile care sunt cu adevărat importante, templul care sfințește aurul și altarul care sfințește jertfa. Ei dădeau zeciuială din mărar. Dar banii pe care îi câștigau cu sila, mâncând casele văduvelor. Dar dădeau zecioală din ei. Le scoteau pe văduve și pe orfane afară din casele lor, le luau casele, se îmbogățeau, dar din banii aia dădeau zecioală. Nu cumva. Înțelegeți lipsa lor de lipsa capacității de a distinge lucrurile esențiale de cele care nu sunt de aceeași mărime. M-am gândit să vă spun cum am văzut pe un băiețel pe un video, l-a înregistrat mămica lui, nu se vede, doar se aude mămica, și copilul îi spune, vreo 3 anișori așa, copilul îi spune, mami, îmi place de tine numai când îmi dai cookies. Și mama, mi se pare că disting în vocea ei și amuzament și un pic de dezamăgire. Și ce mai zi o dată? Numai atunci îți place de mine când îți dau cookies? Da, zice el. Mama zice, I love you. Băiețelul zice, I love you too, but I only like you when you give me cookies. 3 ani. Ce-i important în viața lui? Cookies. Așa-i? Încă nu știe, nu poate să distingă lucrurile cu adevărat importante, grija pe care mama lui o are față de el. Hrana sănătoasă pe care o dă și așa mai departe. Cum are grijă să crească bine și sănătos. Pentru el sunt important. Dar nu poți să te aștepți la mai mult de la 3 ani, dar de la un om matur. Acum, să privim și la un alt simptom al lipsei lor de înțelepciune. Au negat atât o cale cât și opusul ei. Cu alte cuvinte, nu le poți intra în voie nicicum. Cu asta începe Domnul Iisus. A venit Ioan Botezătorul nici mâncând pâine, nici bând vin. Și v-a chemat la pocăință. Asta era esențial, așa-i? Asta era esențial, v-a chemat la pocăință. Și voi ce a zis? Ce pocăință, mă? Nu te uiți la el. Tu știi ce mâncă? Știi ce mâncă? Din ăștia, grasshoppers, lăcuste mănâncă. Bă, de mine, nu-i cu minte la cap, are drag. Ce poți să asculți de la el?
îți dai seama ce mănâncă. Nu mănâncă ce mănâncă oamenii normali? Nu-i normal. Și a venit Domnul Iisus, în cel puțin cât au putut ei să vadă, un alt om care de asemenea i-a chemat la pocăință. Dar de data aceasta, omul acesta a mâncat. Mâncare cum mănâncă oamenii. Când l-au poftit la masă, ce i-au pus pe masă, aceea a mâncat. Și ce au zis? A venit un, ai auzit că mai este un rabin, rabinul ăsta nou din Nazaret, care cheamă pe oameni la pocăință. Lasă, bă, că numai de mâncare se ține, tot în ospăț, în ospăț merge. Cum poți să le intri în voie la oamenii aceștia? Cum poți să intri în voie la oameni care refuză atât o cale cât și opusul căi aceleia? Ați întâlnit oameni cărora nu poți să le intri în voie? În afară de soții dumneavoastră. Sau soții. Ce se întâmplă cu oamenii ăștia? Ce se întâmplă cu oamenii cărora nu poți să le intri în voie? Care nu, nici așa nu-i bine, nici așa nu-i bine. Ce poți să faci cu astfel de oameni? Ce a făcut Ioan? Și-a căutat demisiunea lui. Și ce a făcut Domnul Iisus? Și-a căutat demisiunea lui. Același lucru. Și ce s-a ales cu oamenii care au strâmbat din nas așa, așa, au strâmbat din nas așa? Ce s-a întâmplat cu ei? Au rămas afară din împărăție. Poți să ai așa niște standarde pe care să nu le atingă nimeni. Și ce se întâmplă? Rămâi singur. Și poate rămâi afară din împărăție. M-am gândit să dau exemple, dar am să mă abțin să dau exemple. Am mai dat exemple cu care să ilustreze și lucrul acesta. Mă gândiți-vă, frați și surori, gândiți-vă să nu cumva să ajungem și noi așa, să nu ne poată mulțumi nimeni. Să fie un predicator prea emotiv, lasă-l, domnule, parcă e o babă, tot timpul plânge acolo. Și când cineva vorbește mai rece și calculat și intelectual, domnule, așa de uscată predica aia, de nu pot să... Nu te, da, îți merge la creier, dar nu te atinge la inimă. No. Asta este doar un exemplu. Știți, când unul e prea uscat și celălalt prea umed, ce se întâmplă? N-ascultăm la nicio predică, pentru că una e prea emotivă și alta prea intelectuală. Și rămânem fără cuvânt. Respingem cuvântul. Respingem cuvântul. Oameni care neagă atât o cale cât și opusul ei. Dar cum se poate așa ceva? Este al treilea punct. Dar cum se poate așa ceva să respingi și o propoziție și, negarea acelei propoziții? Și o cale și opusul celelalte căi. Când nu vrei să mergi nici înainte și nici nu vrei să mergi înapoi, ce faci? Cum se poate așa ceva? Am încercat să înțeleg felul lor de gândire și cred că au fost capabili să facă lucrul acesta pentru că s-au erijat în judecători ai legii. Și au făcut, ei înșiși au devenit legea. Știți cum au putut să respingă și pe Ioan pentru că n-a mâncat pâine? Și pe Domnul Iisus pentru că a mâncat? Pentru că n-a mâncat ca ei. Știți? Care e standardul? Care e măsura tuturor lucrurilor? Care e măsura tuturor lucrurilor? Care e măsura tuturor oamenilor? Vă spun eu sunt. Cine nu-i ca mine, nu-i bine. Eu reprezint standardul normalității. Și dacă vrei să fii normal și dacă vrei să fii pocăit, cu adevărat trebuie să fii ca mine. Cuvântul ne previne și zice așa, nu vă judecați unii pe alții. Și acolo nu e vorba despre să ne uităm în altă parte când cineva trăiește în păcat. Nu despre asta e vorba, ci despre lucruri care sunt accidente. Ce mănâncă cineva, ce dietă are și așa mai departe. Lucruri din acestea care, despre care
Biblia ne dă latitudinea să facem așa cum ne dă voie conștiința noastră. Unii pot să mănânce verdețuri și carne de porc și alții nu. Da. Un exemplu care e frecvent întâlnit de dietă. Dacă nu ești ca mine, nu ești bun. Hai să mai venim o dată la muzică. Zicem. Mie, când am fost în lagăr, am fost într-o biserică de refugiați, care veniți din toată țara și fiecare și-a dus, care era mai muzical, aducea cântecele lui. Când am ajuns în Canada, am mers la o biserică tradițională baptistă în care se cântau cântările așa cum am știut eu de zeci de ani cum se cânta la noi la biserică. Am plâns de bucurie că am mai auzit odată cântările alea. Mie alea îmi plac. Ok? Mie alea îmi plac. Și noi am cântat întotdeauna a capela. N-am avut niciun fel de instrument. Am avut un instrument, dar nu era cine să cânte la el. Dar sunt frați care le place să cânte din chitară. Cânt cu ei. Și frați care fac muzică foarte intelectuală. Nu? Elevată. Sunt atins la suflet de frumusețea acestei muzici. Am preferințele mele. Le am. Recunosc că și alte feluri de muzică pot să fie, cum să zic, muzică duhovnicească? Sigur. Iar m-am dus la muzică. Dar sunt așa de multe alte lucruri în care noi facem lucrurile într-un anumit fel și Domnul ne primește. Sunt alții care fac lucrurile altfel și Domnul îi primește dacă sunt pocăit. Nu zic dacă își fac de cap și trăiesc în păcat și ne cinstesc pe Domnul prin obiceiurile lor. Nu, dar sunt diferiți de noi. Dar Domnul îi primește. Așa zice Sfânta Scriptură. Așa zice Sfânta Scriptură că unii nu mănâncă decât verdețul și Domnul îi primește și alții mănâncă și carne de pe piață. Și pe aceea Domnul îi primește. Nu? Înțelept din partea noastră este să înțelegem că nu suntem noi legea. Nu suntem noi legea. Să nu ne facem judecători ai legii. Acum, oamenii înțelepți. Mai avem câteva minute. Oamenii înțelepți. Spre deosebire de oamenii aceștia care n-au putut distinge esențialul, care au negat atât o cale cât și opusul ei, n-au vrut nici înapoi, nici înainte, și care s-au erijat în judecători ai legii, e mare lucru. Știți, copiii sunt așa, există o fază prin care trec copiii și e o fază normală de dezvoltare, se numește egocentrism, în care copiii nu-și pot imagina, n-au, creierele lor nu sunt suficient de dezvoltate ca să-și imagineze că există și o altă cale sau că ceea ce știu ei nu e în mod necesar cunoștință publică. Copiii nu-și pot imagina că dacă ei știu un lucru, toată lumea trebuie să-l știe. Da. Așa e. Aceia dintre dumneavoastră care ați citit sau care ați spus povești de noapte bună, știți cum merge. Ai spus-o așa prima dată. Și în seara a doua, dacă vrei să o spui, tot pe aia trebuie să o spui, dar dacă vrei să o spui altfel, te întoarce înapoi, nu așa. Te corectează, așa e, pentru că povestea aia nu poate fi spusă decât într-un fel, numai așa. Ni-i drag de ei când sunt mici, așa e? Când sunt de 2, 3, 4 anișori, așa de dolci. Dar când am ajuns oameni mari și încă mai credem că numai așa se poate. Trebuie să privim la oamenii despre care Domnul Iisus mărturisește că au fost copiii înțelepciunii. Copiii înțelepciunii care au găsit înțelepciunea dreaptă. Care au dat dreptate lui Dumnezeu. Spre deosebire de ceilalți, ei au înțeles esențialul. Esențialul a fost acesta, a venit cineva să-i cheme înapoi la Dumnezeu, la pocăință.
Știți ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă o mare, o mare. Înseamnă suficientă smerenie ca să înțelegi că această chemare la pocăință ți se adresează ție. Să fii destul de smerit ca să zici, da, mi se potrivește, mie cuvântul ăla mi se potrivește și nu sunt mai bun nici ca ăla care-i pe pustiuri acolo și nu sunt nici mai bun nici decât ăsta care stă la masă. Dimpotrivă, eu sunt cel mai rău. Mie mi se potrivește cuvântul acesta. Și au fost, nu s-a uitat că Ioan era îmbrăcat cum era îmbrăcat. Vai de mine, cine se mai îmbracă așa? Numai Ioan, așa-i? Nu s-a uitat nici că stă acolo pe pustiuri singur, nici că mănâncă lăcuste. Eu înțeles că esențial, că Ioan n-a venit să zică, măi, veniți aici, toată lumea, ia veniți aici. Hai, treceți aici la rând și puneți câte o manta de păr de cămilă pe voi, nu? Sau de acum înainte, veniți aici că vă învăț eu ce trebuie să mâncați. Nu, Ioan i-a chemat la pocăință. Și au înțeles că ăsta este esențialul mesajului lui Ioan. Întoarcerea la Dumnezeu. Și când Domnul Iisus s-a dus să-i caute cu același mesaj, nu s-a dus să le predice un stil de viață, ci să-i cheme la pocăință pentru că împărăția lui Dumnezeu a venit. A fost în stare să discearnă esențialul. De aceea, pentru că au fost suficient de smeriți să accepte chemarea la pocăință, au putut și să accepte împărăția în toate aspectele ei diverse. Știți că parte din împărăție e plânsul și mărturisirea păcatelor și postul și înfrânările. Acestea sunt parte din împărăție și Ioan a venit în felul acesta și le-a arătat că există o austeritate a împărăției, o asprime a pocăinței. Și au acceptat-o. Și a venit Domnul Iisus și le-a arătat că există bucurie în împărăția lui Dumnezeu când un păcătos se întoarce la Dumnezeu, este bucurie. E bucurie în cer și trebuie să fie bucurie pe pământ. Și atât Ioan cât și Domnul Iisus le-au arătat împărăția lui Dumnezeu în aspectele ei diverse. Și oamenii aceștia disprețuiți de cei mai înalți și deștepți de pe vremea lor, oamenii aceștia disprețuiți de alții, au fost în stare să înțeleagă că plânsul și pocăința și postul și austeritatea sunt parte din împărăție și bucuria și ospățul și cina sunt de asemenea parte din împărăție. Și-au primit împărăția așa cum le-a adus-o, cum le-a dat-o Dumnezeu. Și de asemenea că parte din împărăție este căutarea celor pierduți. Știți ce a făcut Ioan? Ioan s-a dus în pustie, s-a dus acolo pe unde trecea Iordanul și oamenii, ce făceau oamenii? Au început să iasă la el. Așa-i? Și Domnul Iisus ce a făcut? Domnul Iisus s-a dus unde erau oamenii. Așa-i? S-a dus și a stat la masă cu ei și i-a căutat. Care metodă e mai bună? Hai să nu ne facem judecători, nu-i așa? Hai să nu ne facem judecători. Și una și alta, pentru că amândouă au dat rezultate și pe Ioan, Domnul l-a chemat să fie ce a fost și Domnul Iisus a fost ce a fost el, misiunea și metodele lui și este ce este el. Și acolo unde fariseii și cărturarii s-au făcut judecători și l-au judecat și pe Domnul Iisus și pe Ioan, aceștia, fiii înțelepciunii, s-au lăsat judecați de cuvânt. Mare lucru. Mi s-a părut foarte interesant, mi s-a părut așa de mare înțelepciunea aceasta să zici, ăsta e cuvântul lui Dumnezeu care mă măsoară pe mine și măsura tuturor lucrurilor este cuvântul lui Dumnezeu. Și când mă pun lângă cuvântul lui Dumnezeu, eu sunt cel judecat și pe nimeni altcineva nu judec, pentru că eu însumi sunt sub judecata cuvântului. Și atunci când te lași judecat de cuvântul lui Dumnezeu, s-ar putea să fii umilit, s-ar putea să nu arăți prea bine,
Dar știți ce se, care e rezultatul? Intri în împărăție. Binecuvântarea lui Dumnezeu vine peste oamenii care se lasă judecați de cuvânt. Ascultăm cuvântul de așa de multe ori și fratele Daniel, nu vreau, a spus lucrul acesta de mine, nu vreau să repet ce a spus fratele Daniel. L-auzim așa de multe ori și câteodată e așa de pătrunzător cuvântul lui Dumnezeu și îl citim acasă. Dar ne lăsăm judecați de el. Lăsăm să judece viața noastră. Sau ni se pare numai că e frumos. Și acum vreau să spun și despre Domnul Iisus și despre Ioan, că am zis că am să mă refer la ei. Ce frumos a vorbit unul despre celălalt. Așa cum se cuvine să vorbească oamenii din împărăția lui Dumnezeu unii despre alții. Așa-i? Ce frumos a mărturisit Ioan despre Domnul Iisus. Și ce mărturisire frumoasă a Domnului Iisus despre Ioan. Ce au zis oamenii lipsiți de înțelepciune? Ăla are drag și ăsta alaltă e bețiv. Așa-i? Ce a mărturisit Ioan? Ce a mărturisit Ioan despre Domnul Iisus? Iată mielul lui Dumnezeu. Și ce a mărturisit Domnul Iisus despre Ioan? Da, un proroc și mai mult decât un proroc. Ce mărturisire! Cum mărturisim noi unii despre alții? La ce ne focalizăm? Mă, e ciudat omul ăla. Păi e cam ciudat, dar vine la biserică un pic. Sau ne focalizăm asupra lucrurilor bune și despre acelea mărturisim. Și acum, să nu credeți că înțelepciunea sau lipsa de înțelepciune rămân fără consecințe și am spus deja lucrurile acestea și nu vreau să mai insist mult la ele. Lipsa de înțelepciune, ca și înțelepciunea, au consecințe și le cunoaștem. Mă rog Domnului să aibă milă de mine. Știți că mă rog pentru mine și pentru ai mei să ne facă oameni înțelepți. Și mă rog ca Domnul să ne dea înțelepciunea aceasta nouă tuturor. Amin. Haideți, vă rog, să ne ridicăm, să venim în rugăciune înaintea Domnului și rog pe fratele Cristi să ne conducă în rugăciune înainte ca să ne rugăm. Fratele Cristi ne-a dus update cu privire la fratele Daniel Opriș. A fost la spital în săptămâna asta, n-am știut. Luni s-a dus la spital cu dureri în piept, sau cel puțin în zona aceasta. A stat în spital 3 zile, astăzi a ieșit din spital, nu știu nici diagnosticul, nici cum a fost, nici fratele Cristi nu știe cum a fost discharged, dar e motiv pentru noi să continuăm să ne rugăm pentru fratele Daniel Opriș. Mulțumesc pentru cuvântul Tău care este viu și lucrător la inimile noastre. Doamne, îți mulțumim că din nou ne chemi la apropierea de Tine. Doamne, ne spui că înțelepciunea este în mijlocul nostru, este în cuvântul Tău. Ajută-ne să apelăm la ea, să apelăm la ajutorul Tău. Doamne, ajută-ne ca prin această înțelepciune să știm cum să ne raportăm la cei din jurul nostru, la frații noștri, la cei care sunt conlucrători cu noi în lucrare, Doamne. Ajută-ne să ne raportăm într-un mod corect la Tine, la lucrarea Ta și la cuvântul Tău. Doamne, Te rugăm să ne sfințești, să ne curățești pe fiecare în parte. Amin. Să ne ajuți să ne apropiem mai mult de cuvântul Tău. Te rog să faci lucrul acesta și cu copiii noștri, Doamne. Să-i ajut să Te cunoască mai mult pe Tine, Doamne, să lucreze mai mult pentru Tine și să se apropie de Tine și de lucrarea Ta. Te rugăm în seara aceasta și pentru fratele Daniel Opriș, Doamne, să Te înduri de el. Amin. Doamne, Te rugăm să lași ca Duhul Tău cel Sfânt să-L cerceteze, Doamne, să-L întărească prin timpul în care trece. Doamne. Te rugăm să-I dai sănătate în continuare, Doamne, să lucrezi la viața lui. Te rog să binecuvintezi și pe sora Lucii, Doamne, și copiii, Doamne, dorim ca și familie să rămână aproape de Tine, să Te slujească în continuare cu scumpătate și credincioșie. Te rugăm să rămâi cu noi și la despărțire și îți mulțumim pentru toate, numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui din ceruri și împărtășirea Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi. Amin. Vă rog să vă așezați.